Ce nu vezi nici să crezi, afli aici la De prin lume adunate. De prin lume adunate cu Liliana Cristea. Cele mai noi descoperiri căutate în lung și în lat pe meleagurile internetului și adunate din întreaga lume pentru amatorii de divertisment. Fiți curioși la emisiunea De prin lume adunate. Bună dimineața, stimați ascultători! Inteligența artificială intră tot mai hotărât în viața noastră. În premieră, compania Microsoft a creat un dispozitiv care ne copiază vocea după ce a ascultat doar 3 secunde. Pentru modica sumă de $130.000 puteți să impresionați persoana iubită de nici să nu mai știe cum o cheamă. Pentru asta vă vine în ajutor o companie din Franța care vă oferă o soluție minune. Un restaurant spațial la 25 de kilometri deasupra Pământului. Cu toate că prețul unei astfel de experiențe culinare nu este unul tocmai redus, locurile la bordul primelor zboruri, care vor avea loc în 2024, au fost deja ocupate. De obicei, siesta are loc între orele 14 și 17. În termeni generali, o siestă este definită ca fiind acea perioadă din zi în care dormim pentru puțin timp. Pentru cât de puțin timp, depinde. Mulți văd în carnea obișnuită în laborator o soluție pentru înlocuirea celei care provine de la animale, în special de la vite, dar un nou studiu aruncă o umbră de îndoială. Noua soluție ar putea fi de 25 de ori mai nocivă pentru climă comparativ cu carnea de vită, carnea clasică. Iată cum s-a dus și mitul cărnii crescute în laborator. Auzim tot timpul recomandarea consumați zilnic 2 litri de lichide. De curând însă, cercetătorii au descoperit că nu apa, ci un alt lichid hidratează mai bine corpul uman. În unele zone ale Bulgariei, fasolea se înmoaie în bere și nu în apă. Știți de ce se procedează de fapt în acest mod și care este diferența la final? Astăzi vă vom dezvălui acest truc, datorită căruia mâncarea reușește să devină o capodoperă culinară de care să se bucure toată lumea. Nutriționiștii au dezvăluit care este cel mai sănătos fruct din lume. Conform celor mai recente studii, s-a ajuns la concluzia că afinele sunt fructele ideale pentru o viață sănătoasă. Țineți minte, săpunul ne face mai atractivi în ochii țânțărilor, arată un studiu recent. Ați auzit despre cupluri vidate? Cu așa ceva se ocupă un fotograf japonez care pune condiții mai puțin obișnuite pentru realizarea unui portret de familie. Scopul principal al artei lui este de a transforma din nou 2 oameni care se iubesc într-o singură ființă. Muzica ne însoțește și astăzi am ales melodii din repertoriul soliștilor Cornelia Căprariu, Ileana Sărăroiu, Nelu Bălășoiu, Maria Dragomiroiu, Felician Fărcașu, Maria Necula, Ioana Cristea, Adina Roșca și Eduard Leancă. Ilustrația muzicală Rapsozii Zărandului, Petrică Pașca și Luca Novac. Deschidem emisiunea cu Fonotecă de Aur, ascultăm Maria Bararu. Spune mie, măi, măi, care fată-ți place ție, măi, măi? De când ai făcut armata, măi, bădiță, măi, nu ți-ai ales încă fata, măi, bădiță, măi? De când ai făcut armata, măi, bădiță, măi, nu ți-ai ales încă fata, măi, bădiță, măi?
badi dragă, măi, tu cu fetele faci șagă, măi, tu pe toate le horești, măi, bădiță, măi, dar pe mine mă iubești, măi, bădiță, măi. Tu pe toate le horești, măi, bădiță, măi, dar pe mine mă iubești, măi, bădiță, măi. Nu vreau să te năcăjesc, badi, am grumit, dar te iubesc, badi. Tu te aștept să vii de seară, măi, bădiță, măi, pe carare lângă moară, măi, bădiță, măi. Pe cărarea de sub nuci, măi, bădiță, măi, cură dulce să-mi aduci, măi, bădiță, măi. Iar mai de sară pe lună, măi, om fiară mână, măi, mai cu foc să ne iubim, măi, bădiță, măi, să nu ne mai dispărțim, măi, bădiță, măi, mai cu foc să ne iubim, măi, bădiță, măi, să nu ne mai dispărțim, măi, bădiță, măi. Microsoft a creat dispozitivul care îți poate clona vocea după doar 3 secunde. Compania Microsoft a lansat Val-E, un algoritm de inteligență artificială care poate reproduce aproape oricare voce umană pe baza unui fragment audio în limba engleză de doar 3 secunde. Noua apariție poate clona vocea, tonul și emoțiile vorbitorului, deși tehnologia de bază a sistemului, numită de Microsoft Neural Codec Language Model, este una complexă. Utilizarea Val-E este extrem de simplă. Practic, este nevoie de o înregistrare de 3 secunde a vocii și un text, după care totul va suna cât se poate de real. Există mai multe aplicații de transformare a textului în vorbire, precum popularele Siri și Alexa, dar niciuna nu a reușit până acum performanța de imitare a vocii precum Val-E. Aceasta reușește să reproducă chiar și tonul emoțional și micile inflexiuni, ceea ce îl face să sune autentic. Performanța s-a îmbunătățit față de modelele anterioare de voce sintetică atât de mult, încât va fi greu de spus dacă se aude o voce reală sau falsă, spune Microsoft. Codul pentru Val-E nu este în prezent disponibil publicului și au fost publicate doar fișiere audio mostră produse cu ajutorul instrumentului. Nu este clar când sau dacă Microsoft intenționează să facă Val-E disponibil ca instrument de acces public sau comercial. Și n-am glasul cucului, pătrengu
de prin lumea adunată cu Liliana Cristea îți dau de gândit. Un restaurant spațial se va deschide la 25 de kilometri deasupra Pământului. O companie franceză le va oferi la propriu clienților săi ocazia de a lua masa în stratosferă. Restaurantul spațial al companiei Zefalto va fi o capsulă presurizată numită Celeste, atașată la un balon stratosferic, iar prețul unei astfel de experiențe culinare nu va fi unul tocmai redus. Zefalto a început deja să facă așa numitele prerezervări pentru viitorul său restaurant spațial. Locurile la bordul primelor zboruri, programate de la sfârșitul lui 2024, au fost deja securizate, iar acum se vând bilete pentru 2025 și anunță compania. Pe lângă faptul că masa va fi servită efectiv la marginea stratosferei, adică la o înălțime de 25 de kilometri de suprafața terestră, preparatele vor fi gătite de bucătari cu stele Michelin. Astfel, bucatele pe care le vor gusta doritorii vor avea garanția celui mai înalt standard de calitate posibil în lumea restaurantelor. Prețul unei astfel de experiențe culinare însă nu este unul tocmai redus. Astfel, prerezervările pentru o masă luată tocmai în stratosferă încep de la 10.000 de euro. Acesta nu este însă costul total al experienței, în această sumă intrând numai prețul preparatelor. Întreaga călătorie cu această capsulă presurizată Celeste, cea care asigură pachetul turistic oferit de compania Zefalto și care este atașată de un balon stratosferic, costă numai puțin de 130.000 de euro. Cât despre durata călătoriei, compania promite să transporte 6 pasageri la altitudine maximă în 90 de minute, la o viteză de 4 metri pe secundă. Capsula Celeste va pluti apoi deasupra Pământului timp de 3 ore, suficient timp pentru o masă cu mai multe feluri și de câteva pahare cu vin franțuzesc fin. Călătoria dus-întors în stratosferă va dura 6 ore și va oferi vederi de neegalat asupra Pământului și o experiență culinară rafinată, promite Vincent Faret, fondatorul Zefalto. Antena satelor. Cine a pus cârciuma în drum, ăla n-a fost om nebun. Cine a pus cârciuma în drum, ăla n-a fost om nebun. Ăla a fost om cu minte, cine-o intră în ea să cânte și necazul să-și-l uite, măi doruleț, măi. Ăla a fost om cu dor greu și-a cântat cum cânt și eu, și-a cântat cum cânt și eu, măi doruleț, măi. Cine a pornit dragostea, slabă minte mai avea. Dragostea e mare foc și nu scapi de ea deloc. Ea nu are legământ și te bagă în mormânt, și te bagă în mormânt, măi doruleț, măi. Că-și dorul și dragostea au înnebunit lumea, au înnebunit lumea, măi doruleț, măi. La crâșma din Poieniță, vinul-i bun o caua-i mică. La crâșma din Poieniță, vinul-i bun o caua-i mică. Crâșmărița e frumușică, înaltă și ocheșică, se dea necă o guriță, măi doruleț, măi. Gurița și-o floricică, să-i toarne vinul cică, să-i toarne vinul cică, măi doruleț, măi. Iată cum ne pot distruge sănătatea siestele mai lungi de 30 de minute.
Siestele mai lungi de 30 de minute ar putea veni la pachet cu mai multe afecțiuni ale sănătății, precum creșterea tensiunii arteriale și al indicelui de masă corporală. Totuși, această concluzie a unui studiu nu ne interzice să ne întindem în pat pentru câteva minute în timpul zilei. Cheia este durata acestei mici plăceri. În termeni generali, o siestă este definită ca fiind acea perioadă din zi, de regulă are loc între orele 14 și 17, în care dormim pentru puțin timp. Pentru cât de puțin timp, depinde. De exemplu, un pui de somn durează în medie între 10 sau 20 de minute pentru unii indivizi, însă o siestă, ca în Spania, durează peste 30 de minute. Atunci când acest interval de timp este depășit, pot apărea unele probleme de sănătate. Un studiu efectuat recent cu ajutorul a 3000 de voluntari din regiunea Murcia din Spania arată că oamenii care sunt mai grijulii și nu dorm mai mult de jumătate de oră la prânz au un indice de masă corporal mai mic decât cei care stau mai mult în pat. Să însemne această concluzie că somnul ne îngrașă? Se pare că este la fel de posibil acest lucru, așa cum obezitatea ne face să fim mai somnolenți. Totuși, un pui de somn mai lung a fost asociat în mod frecvent cu tensiunea arterială ridicată, cu diabetul și cu o varietate de alte afecțiuni ale inimii. Nu este momentan clar dacă doar excesul de somn cauzează toate problemele de sănătate menționate sau dacă poate fi asociat și cu alte obiceiuri dăunătoare, cum ar fi fumatul, mâncatul în plus, ora târzie de culcare. Cert este că studiile subliniază faptul că există o legătură între siestele lungi și grăsimea abdominală. Se pare că pentru a fi în siguranță este recomandat să dormim în jur de 25 de minute la prânz. Bună seara, măriucă, eu mă duc și tu te culcă, eu mă duc și tu te culcă. Du-te de te odihnește, că de gură nu-i nădejde. Bună seara și m-aș duce, da de-mi o guriță dulce, da de-mi o guriță dulce. Du-te, neică, și te culcă, nu-mi ține umbră la furcă. Du-te să vii mâine seară, că te aștept la poartă afară, că te aștept la poartă afară. Dar să vii mai pe înserat, când se culcă lumea în sat, măi. Bună seara, măriucă, eu mă duc și tu te culcă, eu mă duc și tu te culcă. Du-te de te odihnește, că de gură nu-i nădejde. Carnea de laborator ar putea fi de 25 de ori mai nocivă pentru climă decât carnea de vită obișnuită, cu excepția cazului în care oamenii de știință găsesc modalități de a eficientiza etapele mari consumatoare de energie din producția sa. Carnea de laborator sau cultivată este obținută prin cultivarea celulelor stem de animale în jurul unei schele într-un bulion bogat în nutrienți. A fost propusă drept alternativă mai blândă și mai ecologică la carnea tradițională, deoarece folosește mai puțin pământ, hrană, apă și
antibiotice decât creșterea animalelor și elimină nevoia de a cultiva și sacrifica animale, care reprezintă o sursă majoră de gaze cu efect de seră. Totuși, Derek Risner de la Universitatea din California, Statele Unite ale Americii, și colegii săi au descoperit că potențialul de încălzire globală al cărnii cultivate, definit ca echivalentul de dioxid de carbon emis pentru fiecare kilogram de carne produs, este de 4 până la 25 de ori mai mare decât al cărnii de vită obișnuită. În prezent, toată carnea de laborator este cultivată în bulioane nutritive de calitate farmaceutică, dar Institutul Good Food a declarat că, de fapt, companiile de carne cultivată se îndreaptă către un lanț de aprovizionare care este potrivit pentru utilizarea în producția de alimente, mai degrabă decât pentru produse farmaceutice. În acest domeniu au fost deja investite miliarde de dolari. Foaie verde, 3 spanace, de arbi noaptea 3 conace. M-aș duce și m-aș întoarce de la nic al meu ce-mi place. M-aș duce seara pe lună să-i duc lui neicuța cină. Carne friptă, pipărată și guriță câteodată. Și-am zis verde de mocor, copsei pâine în cuptor, învelită în boi de nuc, lui neicuța să-i o duc. Și în ulciorul de pământ puse-i vinul neînceput, măi. Puse-i și inima mea și-o dus-i lui neicuța, măi. De pe aia vin cu timpia mea, că e vin de drăgășan de la oameni gospodari, din dealul cu mere și pruni, din satul cu oameni buni, măi. E vin roșu învechit, pentru multă pregătit, măi. Din dealul cu mere și pruni, din satul cu oameni buni, măi. E vin roșu învechit, pentru multă pregătit, măi. Dimineața, cum se trezea, copilul, încă în pijama, dădea fuga în grădină, direct în tufele cu căpșune. Le căuta pe cele mai mari și mai coapte. Rupea câte una și-și umplea gura cu ele, cărnoase, dulci, aromate. Ăsta da mic dejun, își spunea fericit, să mănânci căpșune pe burta goală direct din grădină. Asta înseamnă vacanța de vară. Asta înseamnă să fii la bunici. Vara asta, hai la sat și la Antena Satelor. Cercetătorii scoțieni au realizat un studiu pentru a vedea ce lichid hidratează mai bine organismul uman. Datele obținute au arătat că atât apa plată cât și cea minerală ajută foarte mult corpul uman, însă băuturile cu puțin zahăr, grăsimi și proteine ajută și mai bine organismul să stea hidratat o perioadă mai lungă de timp. Studiul a arătat un alt lucru interesant. Cu cât se bea mai mult lichid, cu atât mai repede acesta este eliminat din stomac și ajunge în sânge. Compoziția nutritivă a băuturii este un alt factor care influențează hidratarea, iar aici oamenii de știință au observat că laptele este mult mai bun decât apa. Laptele conține lactoză, proteine și grăsimi, astfel că procesul de eliminare din organism este mai încet și, ca atare, menține corpul uman hidratat o perioadă mai lungă de timp. Totodată s-a ajuns la concluzia că soluțiile de rehidratare orală conțin cantități mici de zahăr, sodiu și potasiu, care pot contribui la retenția apei în organism. Acest studiu ne spune o mare parte din ceea ce știm deja. Electroliții
electroliții, cum ar fi sodiul și potasiul, contribuie la o mai bună hidratare, a afirmat Melissa Majmar, dietetician și antrenor personal. Specialiștii în sănătate atrag atenția că băuturile cu o concentrație mai mare de zaharuri nu ajută la hidratarea corpului mai bine, deoarece organismul va absorbi apa din corp pentru a procesa acele zaharuri. Potrivit datelor științifice, acest proces fiziologic se numește osmoză. Așadar, dacă este de ales între sucuri bogate în zaharuri și apă, întotdeauna aceasta din urmă este soluția ideală, fiindcă ajută atât la hidratarea organismului, cât și la eliminarea toxinelor din corp. Sus pe munte, pe parângul, dono, dono, do, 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 turme cu turme să strângă, dono, dono, do, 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 și pe muntele slăvei, dono, dono, do, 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 îi ciopor de ciopănei, dono, dono, do, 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 de la Sfântul Constantinu, dono, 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 do, do, cioban tineri și bătrânul, dono, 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 do. Și așa suie sus pe plai, zi de zi și ai de ai, păi na. Eu-s din ceata lui șotângă, dono, dono, do, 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 place-n vara cât de lungă, dono, dono, do, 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 să văd ciobanii mulgându, dono, dono, do, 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 și la pele ciuruindu, dono, dono, do, do, do. Doi ne-nfluieri oi cântavă, dono, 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 do, do, o divers o răsunavă, dono, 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 do. Păi munți întregi o femă ta și dorul mei alina, păi na. Când petrec cu cântecumă, dono, dono, do, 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 și codru cu freamătumă, dono, dono, do, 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 când petrec cu fluieramă, dono, dono, do, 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 și bradu cu cetinamă, dono, dono, do, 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 tărcata căța bătrână, dono, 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 do, do, păzește bine la stână, dono, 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 do. Și-mi ținem ioarele, scumpele odoarele, păi na! Să aflăm acum care este cel mai sănătos fruct din lume. Specialiștii în sănătate au afirmat întotdeauna că un consum regulat de fructe face minuni pentru organismul uman. Aceste alimente vegetale conțin tot felul de proprietăți benefice pentru corpul nostru. Oamenii de știință consideră că o persoană ar trebui să consume 400 de grame de fructe pe zi. Ideal ar fi ca acestea să fie cât mai diversificate, fiindcă fiecare are propriile resurse energetice. Cercetătorii au analizat majoritatea fructelor de pe piață și au ajuns la concluzia că afinele sunt cele mai complete și cele mai sănătoase fructe din lume. Afinele au cea mai mare cantitate de antioxidanți dintre fructele existente, fiind bogate în tot felul de nutrienți. Trebuie precizat că antioxidanții previn sau întârzie îmbătrânirea celulelor, iar în felul acesta organismul uman își menține sănătatea o perioadă cât mai lungă de timp. Aceste produse vegetale conțin și o cantitate importantă de fibre, care dă senzație de sațietate. Din punct de vedere cognitiv, există o mulțime de proprietăți benefice în ceea ce privește memoria și unele cercetări au evidențiat beneficii cardiovasculare sau compuși care luptă împotriva cancerului. Specialiștii în sănătate însă atrag atenția că nu trebuie consumate doar afine, ci fructe cât mai variate, fiindcă fiecare are propriile beneficii pentru organismul uman. De exemplu, merele conțin pectină, o fibră care ajută la îmbunătățirea tranzitului intestinal. Totodată, citricele precum portocalele, lămâile și așa mai departe sunt bogate în vitamina C, care ajută la întărirea sistemului imunitar și producția de colagen. În ceea ce privește afinele, acestea sunt indicate și persoanelor care au diabet, fiindcă scad nivelul zahărului din sânge. Specialiștii în sănătate recomandă aceste fructe și celor care suferă de gută, enterocolită, infecții urinare, reumatism, afecțiuni dermatologice, tulburări de circulație periferică, eczeme și multe altele. Fructele sunt bogate în vitamine, minerale, fibre și alți nutrienți care au tot felul de beneficii pentru organismul uman. Doctorii atrag atenția
atenția să nu se facă abuz de consumuri de fructe, fiindcă, la fel ca orice produs care este mâncat în exces, pot avea efecte secundare neplăcute. Pe sub deal, pe sub pădure, trec fetițele la mure. Pe sub deal, pe sub pădure, trec fetițele la mure. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta casei mele Ionel trecea. Mă duc, mamă, după ele, să mă facă tainuiele. Mă duc, mamă, după ele, să mă facă tainuiele. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta casei mele Ionel trecea. Nu te duce, măi, băiete, că satul e plin de fete. Nu te duce, măi, băiete, că satul e plin de fete. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, de la poarta casei mele Ionel trecea. Ba mă duc, măicuța mea, măi, că-ntre ele-i mândra mea, măi. Ba mă duc, măicuța mea, măi, că-ntre ele-i mândra mea, măi. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta casei mele Ionel trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, de la poarta casei mele Ionel trecea. Stimați ascultători, haideți să vă spun de ce să puneți fasolea la înmuiat în bere și nu în apă. Fasolea este printre alimentele preferate în bucătăria bulgară. Cu această leguminoasă putem pregăti o serie de mâncăruri în care cele mai căutate ar fi ciorbă de fasole, iahnie de fasole și fasole la ceaun. Unii oameni preferă să o combine cu chiftele, cârnați sau alte preparate din carne. Totul depinde de preferințele culinare. Pentru a obține un festin cu adevărat gustos, trebuie să fiți conștient de modul în care să pregătiți fasolea pentru masă. Se știe de mult că fasolea gustoasă se obține atunci când o punem la înmuiat în apă în prealabil. Nu există aproape nicio gospodină care să nu cunoască această regulă. Fasolea înmuiată în prealabil în bere se dovedește incredibil de gustoasă atunci când este gătită cu multă carne și legume. Gustul său este foarte aromat și fin. Cu siguranță o să vă placă. Acum este momentul să încercați. Cu o bere gătiți o masă bună, iar la final satisfacția este foarte, foarte mare. Pe valeța, țo pe vale, pe valeța, țo pe vale. A făcut masărea floare, a făcut masărea floare, fasolea păstărioare. Și fasolea păstărioare.
Săpunul, atenție, poate face oamenii mai atractivi pentru țânțari. Un studiu sugerează că parfumurile din săpun ar putea să facă oamenii o țintă mai atractivă, țânțarii preferând mirosul celor care s-au spălat cu 3 din cele 4 mărci populare de săpun testate în Statele Unite ale Americii. Oamenii de știință care au realizat cercetarea au declarat că țânțarii ar putea fi atrași de săpun, deoarece atunci când nu se hrănesc cu sânge, insectele își completează aportul de zahăr cu nectaruri din plante. Cu toate acestea, studiul a remarcat de asemenea că efectele săpunurilor au fost oarecum diferite de la o persoană la alta, posibil din cauza interacțiunilor dintre săpunuri și profilul olfactiv unic al fiecărei persoane. Cercetătorii au concluzionat că alegerea săpunului ar putea explica parțial de ce unii oameni sunt magnezi pentru țânțari, în timp ce alții scapă fără mușcături. Studiul a recrutat 4 voluntari care au trimis mostre de țesuturi pe care le-au purtat ca manșon în timp ce erau nespălate sau după ce au fost spălate cu 4 mărci diferite de săpun. Femelele de țânțari, numai femelele se hrănesc cu sânge, au fost observate aterizând pe mostrele de țesătură pentru a da o indicație asupra preferinței lor. S-a folosit țesătura în loc să se expună voluntarii înșiși pentru a exclude efectele dioxidului de carbon expirat, care este un alt indiciu important pentru țânțari. Spălarea cu 3 dintre mărcile de săpun a crescut atractivitatea unora dintre voluntari, dar nu a tuturor, în timp ce spălarea cu a 4-a marcă de săpun a avut tendința de a respinge țânțarii. Și atunci, cu ce ar trebui să ne spălăm pentru a nu atrage țânțarii? Cercetătorii au observat că mirosul de cocos este respingător pentru insecte, așa că dacă programăm ieșiri în natură sau seri mai lungi petrecute afară, aceasta ar trebui să fie aroma la care să ne expunem pielea. Astăzi bade în mână, țin o crenguță de mălin, cât aș vrea la piept să-mi stai și gură să-mi dai. Astăzi bade în mână, țin o crenguță de mălin, cât aș vrea la piept să-mi stai și gură să-mi dai. N-am știut când am putut, când aproape te-am avut, ce să fac cu gura ta și cu inima. Faină-ți bată-mă norocul, că mi-s buzele ca focul, n-ar trebui să suspin pe flori de mălin. Pune-n drumul ei și ce trebuie și ce vrei. Eu acum înțeleg, n-am știut să aleg. Viața pune-n drumul ei și ce trebuie și ce vrei. Eu acum înțeleg, n-am știut să aleg. N-am știut când am putut, când aproape te-am avut, ce să fac cu gura ta și cu inima. Faină-ți bată-mă norocul, că mi-s buzele ca focul, n-ar trebui să suspin pe flori de mălin. Știi că nu mi ușor, ești departe și mi dor, mi greu bade și malin cu flori de mălin. Să știi că nu mi ușor, ești departe și mi dor, mi dor bade și malin cu flori de mălin. N-am știut când am putut, când aproape te-am avut, ce să fac cu gura ta și cu inima. Faină-ți bată-mă norocul, că mi-s buzele ca focul, n-ar trebui să suspin pe flori de mălin. N-am știut când am putut, când aproape te-am avut, ce să fac cu gura ta și cu inima. Faină-ți bată-mă norocul, că mi-s buzele
buzele ca focul, n-ar trebui să suspin pe flori de mălin. De prin lumea adunate, cu Liliana Cristea, te lasă mască. Mesajele continuă să vină pe pagina noastră de Facebook. Ne-a scris Nelu Chelcan: bună dimineața, când eram în activitate aveam o pauză de o oră și 15 minute. Dormeam, după care lucram foarte eficient. Ne felicită pentru emisiunea ascultătorul nostru Anton Racoviță. Felicitări pentru emisiunile pe care le realizați, indiferent cum se pregătește fasolea, își dă aere și te vorbește pe la spate. Multă sănătate și veselie de la sus numit din Corod, Anton Racoviță. Și Ioan Pascaru este cu noi. A crezut că berea este băutura care hidratează cel mai bine organismul. V-am dat de veste că laptele este mai bună decât apa. Mimi Mihalache ascultă emisiunea de prin lume adunate. Nelu Straua, vă mulțumesc pentru această enciclopedie spusă de dumneavoastră sâmbătă de sâmbătă la acest microfon. Să ne trăiți că ne trebuiți, o zi frumoasă, iar eu vă spun audiție plăcută mai departe. Elena Vasile, vă ascult cu plăcere. Dorin Doru Tâmpău, într-un dialog cu domnul Pascaru. Maria Covășan, știți de ce îmi place mie această emisiune? Mă distrez de minune când aud de ce blestemățiile trec oamenilor prin cap. Haideți să mai pun și eu una în continuare, să vă spun ce spune mașina pe care o conduceți despre inteligența dumneavoastră și pe ce loc se află șoferii de BMW. Cercetătorii britanici au vrut să afle care este legătura dintre inteligența unei persoane și tipul de mașină pe care o conduce. Astfel au conceput un studiu realizat pe 2000 de șoferi, iar rezultatele arată că șoferii de Skoda sunt cei mai inteligenți. Cei peste 2000 de șoferi care au participat la studiu au avut răspuns la 20 de întrebări. Rezultatele au arătat că inteligenții sunt cei care conduc o Skoda. Îi urmează apoi șoferii de Suzuki sau Peugeot. Pe ultimele 3 locuri se află șoferii de BMW, Fiat și Land Rover. Studiul a mai arătat că cei care dețin un număr de înmatriculare personalizat au avut un scor IQ mai mare. De asemenea, proprietarii de mașini albe sunt mai inteligenți, în timp ce la polul opus sunt cei care dețin o mașină de culoare verde. Verde iarba, nu trăi nană degeaba și trăiește cu folos. Cât ești tânăr și frumos, verde-i frunza, verde-i iarba, nu trăi nană degeaba și trăiește cu folos. Cât ești tânăr și frumos, hai de vino la iubit, cât vremea nu ți-a trecut. Iubește pe săturate și fete și măritate. Hai de vino la iubit, cât vremea nu ți-a trecut. Și fă inimii plăcere, acum cât mai ai putere. Așa! Jos-i norul, nu sta nana să-mi duci dorul, sufletul să-ți chinuiești, că o să vezi că te căiești. Jos-i luna, sus-i norul, nu sta nana să-mi duci dorul, sufletul să-ți chinuiești, că o să vezi că te căiești. Hai de vino la iubit, cât vremea nu ți-a trecut, și dă inimii ce-ți
plăcere, acum cât mai ai putere. Haide vino la iubit, cât vremea nu ți-a trecut. Iubește pe săturate și fete și măritate. Iubește, nana, iubește tot ce ți se potrivește, că așa am făcut și eu și jur că nu-mi pare rău. Iubește, nana, iubește tot ce ți se potrivește, că așa am făcut și eu și jur că nu-mi pare rău. Haide vino la iubit, cât vremea nu ți-a trecut. Iubește pe săturate și fete și măritate. Haide vino la iubit, cât vremea nu ți-a trecut. Și fă inimii plăcere, acum cât mai ai putere. Ce ciudățenie cupluri vidate! Artistul japonez Harukiho Kawaguchi pune condiții mai puțin obișnuite pentru realizarea unui portret de familie. Casa trebuie învelită în folie din plastic, astfel încât să pară că totul se află într-o pungă gigant. Este viziunea lui unică despre unicitate și conexiune. Artistul din Tokyo are doar câteva secunde la dispoziție să surprindă imaginile de care are nevoie. Nu poate ține prea mult oamenii împachetați hermetic în pungi. Imaginile uimitoare, pe care Kawaguchi le numește fotografii de familie, fac parte din seria Flash Love, la care lucrează de aproape 2 decenii. Când am început seria, i-am rugat pe unii dintre cei mai apropiați prieteni ai mei să testeze cât de mult își pot ține respirația și am constatat că au fost aproximativ 15 secunde, a povestit Kawaguchi pentru CNN. Așadar, am decis să stabilesc o regulă a 10 secunde, după care tai punga, indiferent dacă am făcut sau nu fotografia. Am mai spus acesta: oamenii care se iubesc sunt atrași instinctiv unul de celălalt și speră să devină una. Pentru a reprezenta această putere a iubirii, am fotografiat cupluri sigilate în vid, un proiect pe care l-am numit Flash Love, a povestit artistul. Pentru acest proiect unic a surprins cuplurile în locurile lor cele mai dragi. Unii au optat pentru propria cameră, altele au preferat locul unde s-au întâlnit prima dată. Artistul a explicat că s-a inspirat din Simpozionul al lui Platon, în care filosoful spunea că bărbații și femeile au fost cândva o singură ființă cu 4 brațe, 4 picioare și 2 fețe, înainte ca zeul grec Zeus să le despartă în jumătate. Scopul principal al artei mele este de a transforma din nou 2 oameni care se iubesc într-o singură ființă, a spus fotograful japonez. Și acum pe Valea Chioarului cu minunata Ana Hosso. Chioarului, la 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 la, crește floarea dorului, la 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 la, crește floarea dragostii, la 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 la, pe lângă casa Badin, măi, șai la la. Trece dragostea până apă, șai la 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 la, și strigă că nu se neacă, șai la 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 la, dorul trece pe uscat, șai la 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 la, și strigă că s-o necat, măi, șai la la. Treci băghiță valea încoace, șai la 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 la, că n-am dorul lui ce-i face, șai la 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 la, cât-i chioarul de mare, șai la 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 la, doar ca mine nimeni n-are, șai la la. Nu a avut tu-i lumea, șai la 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 la, dorul meu și dragostea mea, șai la la.
Să citim câteva mesaje. Felicitări pentru această interesantă și instructivă emisiune. Ne salută domnul Neagu din Agăș, județul Bacău. Bună rețeta cu fasolea pusă la umflat în bere, dar mă gândesc că ar fi contraindicat pentru conducătorii auto și mai ales să mergi în același timp la ITP, că mașina ar putea să fie respinsă la poluare. Ne-a scris Gheorghe Dârlea din Răchitișu de Bacău. Cam atât pentru prima parte a emisiunii. Rămâneți cu noi, continuăm știrile inedite după ora 10 și 5 minute. Ce nu vezi nici să crezi, afli aici la De prin lume adunate.
bădița cu sumănel, mai diri, dar am zis că mi-e inel, mai diri, da. I-am zis lui bădița, mai diri, da. Să învețe a juca, mai diri, da. El joacă încetișor, diri, da. Și mă calcă pichișor, diri, da. Să aibă dit-o învața, diri, da. Așa-i bre? Așa. Diri, da. Calca badi papuci, diri, dar acum te lasa și mă-i duci, diri, da. Ia te badi după mine, diri, da. Joacă tropăță ca bine, diri, da. Ușurică-s la jucat, diri, da. La jucat și la cântat, diri, da. Și-s dulce la sărutat, diri, da. Așa-i bre? Așa. Diri, da. Badi dacă ți-s drăguță, diri, dar i-am și mie o băsmăluță, diri, da. Și-un brăuț cu floriceli, diri, da. Și-un șarăguț de margeli, diri, da. Dacă nu mi-i cumpăra, diri, da. Să știi că m-oi mărita, diri, da. La tine nu m-oi uita, diri, da. Așa-i bre? Așa. Diri, da. Bădița mi drag și mie, diri, dar doar eu nu vreau să știi, diri, da. Îl mai amărăsc și eu, diri, da. Dar pe urmă-mi pare rău, diri, da. Adă badi inelu, diri, da. Mă duc după tine amudă, diri, da. Mă mări cu bădița, diri, da. Așa-i bre? Așa. Diri, da. Încă aproape o oră împreună aici la emisiunea De prin lume adunate. Să începem cea de-a doua parte a emisiunii cu un scurt documentar despre Alexandru Macedon. Alexandru cel Mare a fost una dintre cele mai fascinante personalități ale lumii antice, primul cuceritor european al Asiei și unul dintre oamenii care au revoluționat civilizația europeană și orientală răspândind helenismul. Alexandru cel Mare a organizat un concurs de băut în care toți participanții au murit. Un japonez a cheltuit 14.000 de euro ca să devină câine. El are un canal pe YouTube și postează videoclipuri în care este costumat ca un câine, merge în 4 labe, se plimbă în lesă și mănâncă mâncare dintr-un castron pentru câini. O trăznaie. O tânără din Nigeria vrea să stabilească un nou record mondial, a gătit peste 100 de ore non-stop. În schimb, un student a mâncat o banană care făcea parte dintr-o expoziție de artă în Seul. Se pare că tânărului corean i-a fost foame. Poate vă interesează un loc de muncă pe o insulă izolată care își caută supraveghetori de păsări. Jobul se plătește cu 30.000 de euro pe an, condițiile însă nu sunt tocmai prietenoase. Muzica ne stă aproape, avem melodii alese din repertoriul soliștilor Get Apostolache, Valeria Peter Predescu, Grigore Chiazim, Valentin Sanfira, Aurora Tudor. Ilustrația muzicală, Orchestra Populară Radio-Televiziunii, Orchestra Rapsodia Română și Orchestra Ansamblului Ciocârlia. Alexandru cel Mare este cunoscut pentru faptul că a fost unul dintre cei mai buni comandanți militari din istorie, poate cel mai bun. De asemenea, Alexandru a devenit celebru pentru stilul său de viață extravagant și pentru pasiunea ireproșabilă pentru vin. Se știe că tânărul conducător al Macedoniei a fost educat de către Aristotel, unul dintre părinții filosofiei. În timpul vieții sale a avut mereu un anume respect pentru filosofi și pentru oamenii erudiți în general. Povestea concursului de băut a început în orașul persan Susa în anul
324 înainte de Hristos, Calanus, care era un filosof respectat și consilierul lui Alexandru, a hotărât să se sinucidă. Bărbatul, care avea 73 de ani, i-a spus conducătorului că se simte slăbit și că nu mai vrea să continue să trăiască o viață atât de infirmă. În ciuda rugăminților lui Alexandru, Calanus și-a pus capăt zilelor intrând într-un foc funerar. După ce și-a pierdut prietenul apropiat, Alexandru cel Mare a decis să cinstească memoria regretatului filosof printr-un eveniment major. La început a dorit să organizeze o olimpiadă în Persia. Cu toate acestea, localnicii nu erau familiarizați cu sporturile grecești, iar marele conducător a venit cu o altă idee care să-i unească atât pe greci cât și pe perși: un concurs de băut vin. Singura problemă era că localnicii nu prea erau obișnuiți cu alcoolul, la fel de mult ca macedonenii, care puteau fi invidiați și de către Dionisos, zeul grec al vinului. Alexandru a hotărât să organizeze totuși concursul. Câștigătorul acestui concurs neobișnuit urma să primească un premiu impresionant în aur. Aparent, părea o distracție destul de inofensivă. Cu toate acestea, odată ce concursul a început, s-a transformat într-un spectacol grotesc care nu a mai avut nimic de a face cu cinstirea memoriei filosofului. Toți cei 41 de participanți au murit din cauza intoxicației cu alcool. Cei mai mulți dintre ei au murit în timpul concursului, iar restul câteva zile mai târziu. La finalul concursului a fost declarat câștigătorul. Un războinic grec pe nume Promachus a băut 13 litri de vin, însă a murit la 4 zile după ce și-a încasat premiul. Alexandru cel Mare însuși a mai trăit doar un an după acest eveniment. Cauza morții sale este subiectul multor dezbateri între istorici, iar unii sugerează că a murit din cauza intoxicației cu alcool. La culcare, cine nu stă bea prin cârciumioare, și în fiecare dimineață, cine stă cu felinar în brațe, este Ionel, bată în norocul, care bea ca să-și mai stingă focul, focul ce-i aprinde inimioara, fiindcă nu-l iubește mărioara. Ce-ai văzut, Ionel, la mărioara, că ți-a pus pe flăcări inimioara? Pentru ce te plângi tu, măi băiete, când pământul este plin de fete? Dacă vrei să uiți de mărioara, hai cu mine pe câmp într-o seară, să culegem dalbe viorele, să privim la lună și la stele. Ionelule, fiindcă te râd fetele. Pentru ce iubit tot lăcrămioare, astea nu sunt șpițuri de uitare. Amândouă când se întâlnesc, tot de mărioara îți vorbesc. Dragostea-n pe ție nu-i uitată, două mărioare vezi deodată, lasă vinul să se oțețească și pe mărioara să o iubească. Ionel, Ionelule, nu mai bea băiatule, Ionel, Ionelule, fiindcă te râd fetele. Ionel, Ionelule, nu mai bea băiatule, Ionel, Ionelule, fiindcă te râd fetele.
Viața unui bărbat din Japonia a luat o turnătură neobișnuită după ce a dat 14.000 de euro pe un costum special. El se transformă în câine de fiecare dată când folosește îmbrăcămintea ciudată, iar acest lucru a provocat o adevărată senzație pe internet. Japonezul nu dorește să-și facă publică identitatea, iar pe internet este cunoscut sub pseudonimul de Toko. Are un canal pe YouTube și postează videoclipuri în care este costumat ca un câine, merge în 4 labe, se plimbă în lesă și mănâncă mâncare dintr-un castron pentru câini. El spune că îi place să facă lucruri pe care doar un câine le poate face, iar din acest motiv a dorit să experimenteze viața de câine chiar pe pielea lui. Bărbatul a declarat că încă din copilărie a avut această fantezie extraordinară de a deveni câine. Într-o zi a tras concluzia că vechea dorință i s-ar putea îndeplini. În acest sens a luat legătura cu o companie japoneză specializată în costume pentru filme și a lansat o comandă specială. După 40 de zile, bărbatul a primit costumul comandat. Angajații companiei care a realizat lucrarea au petrecut zile întregi studiind scheletul canin. Ei au făcut fotografii din diverse unghiuri, astfel încât costumul de câine din rasa Collie să fie reprodus cât mai fidel, iar mișcările să fie cât mai naturale. Deși a plătit 2 milioane de ieni, aproximativ 14.000 de euro, bărbatul nu este mulțumit în totalitate de costum. Una dintre dificultățile cu care se confruntă japonezul în rutina sa este să se urce pe canapea, lucru ce părea destul de simplu atunci când trăia ca om. Costumul de câine nu îi permite să facă sărituri precum un patruped adevărat. Deși a fost foarte fericit în ziua în care a primit costumul, japonezul spune că nu le-a dezvăluit prietenilor ceea ce a făcut de teamă că aceștia vor râde de el. Cu toate acestea, mai multe persoane care i-au urmărit videoclipurile au comentat că nu ar trebui să îi fie rușine. Pentru a se simți mai în largul său, bărbatul a primit recomandări să împărtășească obsesia sa cu alte persoane.
Hilda Bessie, maestru bucătar în orașul Lagos, a captivat întreaga țară cu maratonul ei de gătit, care a început joi și s-a încheiat în noaptea de luni spre marți. Președintele nigerian Muhammadu Buhari și mai mulți politicieni locali, precum și celebrități, au felicitat-o pe Hilda Bessie, în timp ce mai mulți susținători au campat în fața unui centru de evenimente pentru a urmări pe ecrane uriașe felul în care tânăra de 27 de ani a gătit o combinație de preparate locale și străine, de la orez Jollof și până la paste și akara, o specialitate afro-braziliană din făină de fasole. Actualul record mondial pentru cea mai lungă sesiune de gătit realizată de o singură persoană a fost stabilit în 2019 și îi aparține indiencei Lata Tandon, 87 de ore și 45 de minute. Timpul Hildei Bessie va trebui să fie certificat de către experții de la Guinness World pentru a putea fi considerat un nou record mondial. Așadar, 100 de ore non-stop de gătit. Grozav. Fonotecă de aur acum, ascultăm Valeria Peter Predescu. Atâta fum, la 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 la, pe mâncarea nu ți-o mânc, la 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 la, numai dragostea ți-o stric, la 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 la. Băutura nu ți-o beu, la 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 la, numai dragostea ți-o nu ți-o iau, nici nu ți-o las, la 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 la, numai ca să-ți fac necaz, la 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 la. Și ne-șteme bărbatul, la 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 la, în cu el cu lacătul, la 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 la, că eu am ce ieșul de scui, la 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 la, că am fost drăguța lui, la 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 la. Bărbatul care mă teme, la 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 la, bătrânește fără vreme, la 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 la, bătrânească cât de tare, la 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 la, că nu o nevastă are, la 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 la, o nevastă tinerică, la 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 la, și trăiește pe cu frică, la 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 la. Un student a mâncat o banană care făcea parte dintr-o expoziție de artă în Seul. I-a fost foame. Opera de artă numită Comedian face parte din expoziția Noi și constă dintr-o banană coaptă lipită cu bandă adezivă de un perete de la Muzeul de Artă din Seul. După ce a mâncat banana, studentul Noh Hunin Su a lipit coaja de perete. Incidentul a fost înregistrat de prietenul studentului. Ulterior, muzeul a plasat o nouă banană în același loc, a anunțat presa locală. Muzeul de Artă nu va solicita despăgubiri. Banana expusă este înlocuită oricum la fiecare 2 sau 3 zile. Ulterior, Noh a declarat presei locale că a văzut munca lui Catelan ca pe o rebeliune împotriva unei anumite autorități. Deteriorarea unei opere de artă ar putea fi văzută și ca o operă de artă. M-am gândit că ar fi interesant. Nu este înregistrată acolo pentru a fi mâncată, a mai spus tânărul student. Când i s-a spus despre incident, artistul Maurizio Catelan a spus: nicio problemă. Nu este prima dată când bananele folosite de Catelan sunt consumate de un vizitator. În 2019, artistul David Datuna a scos banana de pe perete după ce opera de artă a fost vândută cu $120.000, adică 91.000 de lire sterline la Art Basel din Miami. Banana a fost înlocuită rapid și nu a fost luată nicio măsură suplimentară.
O insulă îndepărtată din Oceanul Atlantic caută persoane care să supravegheze păsările. Este vorba despre o insulă nelocuită ce aparține Marii Britanii. Acolo sunt doar 7 angajați ai Societății Regale pentru Protecția Păsărilor care urmăresc 8 milioane de zburătoare. Cum unul dintre muncitori va părăsi insula în septembrie, societatea îi caută un înlocuitor. Așadar, cei interesați pot primi până la 27.000 de lire sterline, 30.000 de euro, pentru a monitoriza speciile de păsări marine timp de un an. Ar trebui totuși să fie dispuși să trăiască într-un mediu cu o vreme rea și fără mâncare proaspătă pentru 12 luni. Singura modalitate de a ajunge acolo este o călătorie de 7 zile cu barca din Africa de Sud. Faie verde, bob mărunt, mi-a venit dor să mă duc la căsuța mea din sat, că de mulți ani sunt plecat. Am plecat și sunt străin, mi-e doar acasă să vin. N-am plecat că mi-a fost bine, de sărac m-am dus în lume.
viața ușoară, că muncesc din zi în seară. La mâna străinului, parcă aș fi sluga lui. Aș lăsa tot, m-aș întoarce, dar acasă n-ai ce face. Mai rapt, Doamne, până la vară și mă întorc la mine în țară. Mi-a scris și mama săraca să viu că e rău lui tata. Eu și mâine aș veni, nu mă lasă străini. Cu lacrimi scrisoare aud, glasul mamii parcă aud. Inima-n mine se frânge, dar n-am lume cui mă plânge. Mai rapt, mama, până la vară și mă întorc la mine în țară. De-a ști că mănânc pământ, de acasă nu mă mai duc. Trica lui Sanda e tare mândru că nevasta e singura femeie din sat care poartă numele verii. O cheamă Varvara, aprigă femeie. E ca o zi fierbinte la 45 de grade. Când se înfurie, Trică dispare. Se duce în fundul grădinii. Așa e el, omul păci. Poate și pentru că băiatul fără 1 metru n-are 2 și cântărește îmbrăcat 40 de chile. Varvara, în schimb, măsoară așa la 1,80 și 120 de kilograme. Dar lui îi place așa, îi aduce aminte de maică-sa. De-aia și-a luat muiere ca să-l crească. Că știți vorba aceea, unde dă nevasta, crește. Vara asta, hai la sat și la Antena Satelor. Spania este una dintre cele mai frumoase țări din lume, cu multiple zone turistice care sunt vizitate în fiecare an de milioane de turiști din întreaga lume. Totodată, gastronomia spaniolă este și ea renumită peste hotare, preparatele culinare tradiționale putând satisface și cele mai pretențioase papile gustative. Organizația Mondială a Turismului a mai venit cu o veste bună legată de Spania. Unul dintre multiplele sale sate turistice a fost desemnat cel mai frumos sat din lume. Este vorba despre localitatea Alquezar din provincia Huesca, în nordul țării. Cel mai frumos sat din lume are doar 290 de locuitori și este amplasat într-o zonă deluroasă. Oamenii din regiune au primit cu mare bucurie vestea că satul lor a fost declarat cel mai frumos din lume și speră ca, în perioada următoare, turiștii din întreaga lume să vină să se bucure de ceea ce are de oferit localitatea lor. Această recunoaștere internațională a fost apreciată și de primarul Mariano Altemir, care vine să răsplătească eforturile multor oameni într-un loc care era sortit să dispară și se credea că nu are viitor. Cu alte cuvinte, oamenii sunt vinovați pentru această reușită. Autoritățile spaniole din zonă se așteaptă la un aflux de turiști în perioada următoare în provincia Huesca și în Aragon. Acest lucru va duce la mai mulți bani la bugetul local, precum și la noi locuri de muncă. Organizația Mondială a Turismului a analizat 136 de localități din 57 de țări de pe cele 7 continente și a ajuns la concluzia că localitatea Alquezar este cel mai frumos sat din lume în anul 2022. Completăm cu muzică Mariana Stănescu-Verman și Gheorghe Gheorghe. Ai
Ai la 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 fostea masară în satul. Ai la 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 higede de jocadă și joc cu scuturatul. La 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 cu bădița mea de satul. La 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 la. Ai la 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 scutură săcoala mea. Ai la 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 cu jocul și zaghie ca și danțul pe la noi. La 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 în jocă doi câte doi. La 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 la. Ai la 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 fetele să mânie tu. Ai la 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 că băde nu le joca. Dar cum doamne și le joace. La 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 că bădii de mine îi place. La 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 la. Ai la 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 feciorul de gazdă mare. Ai la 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 nici cioarici pe el n-are. Dar cela ce mai săracul. La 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 da una-i mai gătatul. La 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 la. Ai la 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 fetele de găzăcoi. Ai la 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 și pe ulițe la noi. După baie când se uite. La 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 tăti parcă mor de ciudă. La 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 la. Dar și eu în ciudă le-i face. La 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 că iubesc pe cine-mi place. La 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 la. Antena Satelor. La Aninoasa era o horă mare, o horă prea frumoasă, în zi de sărbătoare. Venise ca să joace flăcăi și fete mari, femei cu prunci în brațe priveau de sub umbrar. Bătrânii pe la mese ciocneau cât un pahar. Iar colo mai departe era un tânăr care, îngândurat și singur, privea în depărtare. O tânără nevastă, văzându-l cum stătea, se duse către dânsul și îl întreabă așa. Se duse către dânsul și îl întreabă așa. De ce stai trist, băiete, și nu învârtești hora? O fată tinerică, așa cum e Tudora, sau Sanda sau Roxană, dra din satul cel vecin. Să uiți de supărare, să uiți de al tău chin, să uiți de supărare, să uiți de al tău chin. Nici Sanda, nici Rusandra, nici scumpa Marioara și nici o altă fată nu-mi stinge inimioara, căci alta mai frumoasă, Smaranda lui Novac, mi-a ferecat iubirea de nu pot s-o desfac. Azi n-a venit la horă, stă tristă sub cerdac. Căci taică său la horă n-o lasă ca să vie, o ține închisă în casă ca într-o colivie. De teamă ca smarană, dar frumoasă cum e ea, să nu fie furată de către cineva, că știe că mi-e dragă și vreau să fie a mea.
de teamă ca smaranda frumoasă câinea, să nu fie furată de către cineva. Să aflăm acum ce pericole poate ascunde încălțămintea cu talpă înaltă. Întorsa gleznei este una dintre cele mai frecvente leziuni musculoscheletice, în special în sporturi precum basket și fotbal, unde săriturile, aterizarea pe un picior și schimbările bruște de direcție fac parte din joc. Prevenirea este esențială. Într-un efort de a reduce riscul de întorsă, multe persoane caută pantofi cu talpă înaltă, în care secțiunea din jurul părții laterale a pantofului, cunoscută și sub numele de guler, se prelungește până mai aproape de gleznă. Dar ce spun cercetările? Încălțămintea cu talpă înaltă reduce într-adevăr riscul de întorsă. O echipă de profesori de la Universitatea din Australia de Sud a explicat cum influențează purtarea pantofilor sport cu talpă înaltă mișcările picioarelor atunci când practicăm un anumit sport. Tendința din literatura de cercetare actuală sugerează că protecția asupra gleznei pe care o oferă pantofii cu talpă înaltă ar putea să nu fie suficientă pentru a reduce semnificativ riscul de întorsă în timpul practicării sportului. Cercetările susțin ideea că pantofii cu talpă înaltă oferă o bună stabilitate atunci când forțele exterioare pot provoca o întorsă de gleznă, atunci când persoana este în repaus, de exemplu atunci când o persoană care stă pe loc este lovită din lateral și cade, punând presiune pe gleznă. De fapt, unele cercetări sugerează că pantofii cu talpă înaltă pot chiar crește riscul provocării unei întorse a gleznei în anumite activități. Acest lucru poate să aibă legătură cu faptul că acești pantofi pot schimba modul în care ne folosim mușchii din glezne și picioare. Mai exact, mușchii din exteriorul părții inferioare a piciorului pot începe să tragă mai târziu și să nu lucreze la fel de puternic pentru a rigidiza glezna atunci când purtați pantofi cu talpă înaltă, în comparație cu pantofii cu talpă joasă. Pentru a reduce riscul de întorsă a gleznei, este important ca mușchii de pe ambele părți ale picioarelor să lucreze împreună în același timp. În mod semnificativ, mușchii de pe partea exterioară a gambei se activează în mod întârziat la persoanele cu instabilitate cronică a gleznei. Această constatare sugerează că pantofii cu talpă înaltă ar putea să nu fie cea mai bună alegere pentru oricine are un istoric de întorsă a gleznei. Sus Opinca, maestrul Nicolae Furdui Iancu. Cât e tare, sus, Opinca, sus, că mai am vreo trei crițare, sus, Opinca, sus. Chiar dacă te-oi găuri, sus, Opinca, sus, cu crițare te-oi cârpi, sus, Opinca, sus. Hai sus, Opinca, până poți, sus, Opinca, sus, că mai am vreo doi-trei zloți, sus, Opinca, sus. Chiar dacă te-ai rupe întâi, sus, Opinca, sus, că eu singur te-ai domni, sus, Opinca, sus. Și la gurguiță-i pune flori, sus, Opinca, sus, să miroase până nori, sus, Opinca, sus. La gurguiță-i pune floare, sus, Opinca, sus, să miroase până la soare, sus, Opinca, sus. Și la nojițe-i surgălău, sus, Opinca, sus, s-audă și Dumnezeu, sus, Opinca, sus. Să scoboare jos la noi, sus, Opinca, sus, să ne schepe din nevoi, sus, Opinca, sus. Să scoboare jos la noi, sus, Opinca, sus, să ne schepe din nevoi, sus, Opinca, sus.
Orașul New York se scufundă sub greutatea zgârie norilor. New Yorkul se scufundă, iar zgârie norii îl duc la fund. Aceasta este concluzia unui nou studiu care a modelat geologia de sub oraș în comparație cu datele din satelit care arată că se prăbușește în pământ. Această așezare treptată sau scufundarea bruscă a suprafeței pământului are loc atunci când sedimentele moi se deplasează sau când sarcinile care apasă asupra solului îl împing și mai adânc. Există multe cauze, dar greutatea orașelor în sine este rareori studiată. Studiul a constatat că New York se scufundă cu o rată de 2 mm pe an sub greutatea clădirilor sale înalte. Câțiva milimetri ar putea părea puțin, dar unele părți ale orașului se scufundă mult mai repede, la fel de repede ca și ratele observate la care plăcile tectonice se refac atunci când ghețarii se topesc. Deformarea ar putea însemna probleme pentru acest oraș de joasă altitudine în care locuiesc peste 8 milioane de oameni, astfel încât descoperirile ar trebui să încurajeze continuarea eforturilor de dezvoltare a unor strategii de atenuare pentru a contracara riscul tot mai mare de inundații și creșterea nivelului mării. În acest nou studiu, Parsons și colegii săi au calculat masa acumulată a celor peste 1 milion de clădiri din New York, care s-a ridicat la peste 764 miliarde de kilograme. Apoi am împărțit orașul într-o rețea de pătrate de 100 pe 100 de metri și au convertit masa clădirilor în presiune descendentă. Estimările lor includ doar masa clădirilor și a conținutului acestora, nu și a drumurilor, trotuarelor, podurilor, căilor ferate și a altor zone pavate din New York. Chiar și cu aceste limitări, aceste noi calcule îmbunătățesc observațiile anterioare privind tasările din oraș prin luarea în considerare a geologiei complexe de suprafață de sub New York, care constă în depozite lacustre de nisip, nămol și argilă, precum și în aflorimente de rocă de bază. Hai câte june ca o floare, hai nu gândesc la însurătoare, cât îi ardealul să știi, la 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 la, nu-i picior cămin să fie, la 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 la, nu-i adu frumos ca mine, hai la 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 la, că mă ține mai ca bine, la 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 la, hai și cum Doamne nu ar ține, un ficior are pe lume, nu mă însor și nu mă însor, la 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 la, zică mândrele ce vor, la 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 la, eu nu-ți aminte boluând, hai la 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 la, e tânăr să trag în jur, la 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 la, hai că mândra ce-o fi a mea, așa-mi zice maica mea, mă la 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 la, copile nu te însura, la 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 la, stai ficior până-ți bine, hai la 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 la, și nu lua pe fie cine, la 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 la, hai că n-ai făcut cătănie și n-ai trăit feciorie, de-ar fi după voia mea, mă la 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 la, dansura n-ai zice ba, la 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 la, dansuratule dacă ar fi, hai la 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 la, pentru o noapte, pentru o zi, la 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 la, dansuratul-i numai odată, la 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 la, și pentru viața toată, la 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 la.
Dragi prieteni, căpșunile nu sunt doar gustoase, ci și foarte utile pentru sănătate, deoarece sunt pline de nutrienți și antioxidanți. Sunt bogate în vitamina C, care este importantă pentru producerea de colagen, responsabile pentru sănătate și elasticitatea pielii, dar și pentru întărirea imunității. Consumul de căpșuni favorizează reducerea ridurilor și îmbunătățește aspectul general al pielii. De asemenea, au un indice glicemic scăzut și sunt bogate în fibre, fiind o alegere bună pentru diabetici. Consumul de căpșuni poate ajuta la controlul nivelului de zahăr din sânge și poate reduce riscul de a dezvolta diabet. Aceste fructe conțin antioxidanți precum antocianinele, care protejează celulele creierului de deteriorare și îmbunătățesc memoria și concentrarea, reducând inflamațiile din organism. Adăugarea de căpșune în dietă poate avea multiple beneficii pentru sănătate. Aceste fructe pot fi consumate atât proaspete cât și preparate în diverse deserturi și băuturi. Rămâneți cu noi, urmează un grupaj informativ. Eu sunt Liliana Cristea, mulțumesc pentru atenția acordată și la mulți ani sărbătoriților. O melodie potrivită vă las să o ascultați pe Maria Văduva.
fătuliță din Poiană, Ileană, Ileană, de-aș mai trăi până la toamnă, Ileană, Ileană, să pun șaua pe bănană, Ileană, Ileană, să mă duc în deana cramă, Ileană, Ileană. Să mă plimb din cramă în cramă, Ileană, Ileană, să beau vin după pastramă, Ileană, Ileană, să beau vin de poamă rară, Ileană, Ileană, și să ascult la o vioară, Ileană, Ileană. Să joc cu neicuțară meu, măi, Ileană, Ileană, sârba ca în satul meu, măi, Ileană, Ileană, că așa-i datina la noi, măi, Ileană, Ileană, sârba s-o jucăm în doi, măi, Ileană, Ileană, că așa-i datina